astăzi vom da note la piesele Firegang în funcție de cum ni le dă aici. Sau căutăm noi, deci o să luăm, nu contează. Prima dată, hai să căutăm Firegang Coco. Ok? Bun. Vedem cu asta. Firegang Coco. Sper să nu iau copyright. Sperăm să nu iau copyright. Nu dau reclamă la... Nu promovez aceste reclame care nu le dă în video. Avem aici. De ce ești poți omorât? Când mă vezi te uiți urât, îți bagi unghia în gât. Din urul s-a coborât, aseară m-am omorât. Bă, vreau să văd cum se cheamă partea lui Gami. Partea lui Gami îmi place. Unde e? Și a lui Pain. Așa. Fac coc, după eu fac coc, după eu fac coc, coc, după eu fac coc, după eu fac coc, după eu fac coc. Mă mișc, finuț, produc, bănuț, mă vezi, salut, știu că pe ascult mă asculti. Noroc, strănuți, intru în ei sunt toți pierduți. Când Gami le dă sin, se fac nevăzuți. Că fac ce vreau, îmi permit. Gami e pimp, tu ești un simp. Încă n-ai plecat, Gami a ajuns la timp. Despre mine mănânci. Bă, la piesa asta i-aș da așa un 8. Un 8. I-aș da. Acum hai să vedem următoarea piesă. Lasă-mă cu astea. E următoarea piesă care... Așa, următoarea piesă va fi Firegang, nu Coco, Firegang Mod Avion. Firegang Mod Avion. Energie pentru orice pasiune. BBC, energie pentru orice. 62% dintre manageri se tem că angajații lor nu sunt pregătiți pentru transformarea digitală. Hai să vedem. Mod Avion. Nu v-am ascultat toate piesele, vă dați seama. A durat destul de mult. Pe mod avion, îți dau ocupat, nu răspund la telefon. Gangul meu net superior, vin cu swag-ul ăla nou, mai fac încă un milion. Pe mod avion, îți dau ocupat, nu răspund la telefon. Gangul meu net superior, vin cu swag-ul ăla nou, mai fac încă un milion. Hai să vă zic cum stă treaba. E ziua mea de stat degeaba. Sună prietenii și fata. I-am dat pe silent și gata. 15 apeluri pierdute, nimeni aici să te ajute. Azi n-am chef să fac prea multe, nu-mi striga filmul, hai du-te. Plec cu băieții la munte, sau la mare sau oriunde. Am mesaje 700 și sunt toate nevăzute. Am vreo 7% și n-o să consum cu tine. Dă-mi un încărcător dacă vrei să o arzi cu mine. Mai bine dă mesaj, nimic nu te reține. Dar până mâine, off the grid, nu dai de mine. Pe mod avion, îți dau ocupat, nu răspund la telefon. Gangul meu net superior, vin cu swag-ul ăla nou, mai fac încă un milion. Pe mod avion, îți dau ocupat, nu răspund la telefon. Gangul meu net superior. 019. Nu aici. Numărul zic că nu se poate. Gangul meu net superior, vin cu swag-ul ăla nou, mai fac încă un milion. Fata din primul rând de la concert. Zic că nu se poate, baby. Păi, da, lasă-mă cu reclame, lasă-mă fac Alo, Gucci, am o stewardeză nouă. Trăiesc deja în 2019. Ești un șarpe, vrei să ne dai jos?
Am rupt din ziua întâi, te înțeleg, ești invidios. Vrei să mă dai jos, nu poți, aici sunt ca acasă. Nu mă interesează, știm cu toții, n-o să-ți iasă. N-am competitor, îi ba pe toți, Mike Tyson. Card un portofel, bani în contra, ai Pfizer. Bă, la piesa asta e o legendă. E așa mai chill. Îmi place asta. Și, bă, e asta. Super, bă. 10 din 10. Asta e părerea mea. Poate părerea voastră e altcumva. Dar am zis, dar acum urmează următoarea piesă, care va fi 5 Gang Sauce. 5 Gang Sauce. Hai să vedem. Și nu uita, rechizitele vin direct la tine acasă cu ejambo.ro. Deci acum nu o să alegem desigur. Nu o să alegem desigur toate piesele. Toate piesele. Dura o grămadă. În cantități industriale. Femeia ta îmi dă târcoa. Asta ar fi ultima piesă. Și bonus o să mai ascultăm o piesă care nu e chiar de la 5 Gang. E Pain, Madeleine și Exploit. Pain, Madeleine și Exploit. Aduc zahăr cu busare. Eu și echipa mea am ieșit la vânătoare. În cantități industriale. Bă, deci piesa asta ar primește nota 10 pentru că 5 Gang, cu sorul mea petrec. Ăștia dau cu hate, aseară am încasat un check. Ies pe balcon să mănânc salata Caesar. Am văzut doi hateri jos în piață la Pariză. Să vezi ce urmează, anul ăsta a fost doar teaser. Te-am mirosit, ești un șarpe, te-am trecut pe listă. Lua băieții, am dat foc la internet. Voi în lift, voi pe scări, urcați în cer. Anul ăsta a fost doar teaser. Te-am mirosit, ești un șarpe, te-am trecut pe listă. Lua băieții, am dat foc la internet. Bă, extintorul ăla nu trage Pain extintor, mai mult extintorul trage pe Pain. Exploit n-are nicio treabă. Fugi cu el de parc. În fine. Internet. Voi în lift, voi pe scări, urcați în cer. Vreți să ne dați jos, n-aveți niciun efect. Crispy aripioare, bagă sauce la pachet. În cantități industriale. Ok, bă. Așa. Piesa asta primește nota 10 din 10 pentru că, bă, partea lui Gami face aproape toată piesa. E uimitoare. Cred că dacă nu era partea lui Gami, nu era nici chiar așa de bună piesa. Hai mă, așa. Nu cred că era nici chiar așa de bună piesa, dar, bă, să zicem. Îți bat joc. Așa. Da, se întâmplă lucruri cu episodul ăsta. Și, bă, ultima piesă ce am pus este pe Vibe. Pe Vibe, care este făcută de Pain, Fit, Madeleine și Exploit Official Video. Desigur că la asta o să vă și la M-am trezit pe terasă, acul fresh pe glasă. Am uitat cum e pe acasă.
Profit de viață că-i frumoasă. Am prea mult sos, te tribezi, aoleu. Baby e cu mine, parcă scoasă din muzeu. Niciodată singur cu băieții teleleu. Tot ce am făcut și ce fac e bombeu. Scoate camera, să filmăm ceva. Niciun Fratele răsărit, Flăi nu ne este va de scăpa. populară, Ne mai subestimezi, am adus Filmele vara. nu știam. Nu crede tot ce vezi. Mai bine hai să vezi ce vibe e. 30 de grade. Ne-am ascultat de mult. Deci o să cam în continuare. Să vezi ce vibe e. 30 de grade. Soarele arde. Multe nopți albe. Party în 3 nu se face. Văd că l-ai pe vino încoace. Haos sau chill în Deci, hamace. ambele părți Facem exact al lui Pain stari. cum ne place. Plec de nebun. Refrenul e următor. Mereu pe drum. Pe acasă nici cum. Am un vibe bun. Bă, Scoate partea camera. lui Mădălin nu-i nici chiar așa de mișto, dar merge. Al lui Exploit. Am ceva, niciun răsărit, nu ne va scăpa. Ne subestimezi, am adus vara. Nu crede tot ce vezi. Mai bine hai să vezi ce vibe e. 30 de grade. Da. Și piesa asta merită 10 din 10, dar stai că la sos n-am dat notă. Bă, la sos merită un 9. Părerea mea. Dacă voi aveți altă părere, scrieți-o în comentarii acolo mai jos. Bă, da, ăsta a fost videoclipul de azi. Sper că v-a plăcut. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați butonul de like și de subscribe. Eu am fost Ștefan și v-am pupat.